Dragostea trece prin eShop la Orange, te bucuri de 50% reducere la gama de produse Motorola și 25% reducere la telefoanele Samsung. Oferta este valabilă în perioada 31 ianuarie și 14 februarie 2026, la mulți ani, ziua îndrăgostiților. Detalii pe orange.ro. Orange e aici. Ziua îndrăgostiților! La Profi ai reducere de până la 56 reducere. Profi, zilnic, prețuri mici. La Notino sărbătorește ziua îndrăgostiților cu 56% reducere la gama de produse rujuri Rikisi și 25% reducere la toată gama de cremă în lucru. Detalii pe notino.ro/ziua îndrăgostiților. Ofertă valabilă până pe 24 februarie. Notino, today is yours. We good. La Vodafone, ziua îndrăgostiților vine cu oferte. Ai Motorola Edge 60 Fusion 5G și Samsung Galaxy S25 Plus. Oferta este valabilă până pe 28 februarie 2026. Vodafone. Together we can. La mulți ani, ziua îndrăgostiților sau Sfântul Valentin.